Mașina de astăzi, Volkswagen Touareg Facelift, motor 3.0 TDI, BKS-ul, bara față spartă, a trecut prin lupte grele mașina, portiera de pe spate deja ne-a părăsit, pentru mașina unui client, aici colo câte o problemă, în rest mașina se prezintă destul de ok, la interior scaune de piele, butoanele astea care se uzează sunt impecabile, cine are Touareg știe problema. Haideți să auzim și motorul. E 191.000 de mile. Motor ok, cutie ok. Mașina am pus-o și pe tester, o verificare de bază. Ca și erori, arată un singur cod de eroare pentru un senzor de evacuare gaze. În curând o să găsiți piesele pe site-ul nostru, pe sdgdezmembrări.ro, așa că spor la cumpărături. Piese cu factură și garanție 12 luni.